Doamnelor și domnilor, bună seara și bine v-am găsit la jurnalul TV Giurgiu. Iată care sunt principalele știri ale zilei. Giurgiuvenii nu mai merg să doneze sânge. Zeci de elevi au participat la concursul Prietenii Pompierilor. Locuitorii din zona intrarea Videle își doresc străzi mai bune. Indemnizație de șomaj pentru absolvenții din acest an. Controle la transporturi în punctul de trecere a frontierei. Spitalele din România au nevoie acută de sânge. După tragedia de la Clubul Colectiv, când sute de giurgiuveni s-au solidarizat cu victimele incendiului și au venit să doneze sânge, la 7 luni de atunci, cei care donează pot fi numărați lejer pe degetele de la o mână. Cei care au de suferit sunt însă pacienții a căror viață ar putea fi salvată cu o singură pungă de sânge. Încă o dată se demonstrează faptul că o mare parte dintre noi acționăm doar în cazuri extreme. Așa s-a întâmplat și la sfârșitul lunii octombrie, când în urma incendiului de la Colectiv, sute de oameni stăteau la cot să poată dona sânge în semn de solidaritate cu victimele incendiului. Situația numărului donatorilor de sânge nu este deloc îmbucurătoare. Numărul celor care donează sânge scade de la un an la altul. Dacă în 2014, în luna mai, peste 200 de donatori s-au prezentat la centrul din municipiu, în 2015, numărul a scăzut la aproape 150. În 2016, situația este cu adevărat dramatică. Media zilnică de donatori în luna mai o poți număra lejer pe degetele de la o mână. În tot acest timp, frigiderele spitalelor sunt goale, iar zeci, chiar sute de pacienți au nevoie acută de sânge. În ultima perioadă, numărul donatorilor a scăzut dramatic. Dacă înainte aveam o medie de 10-12 donatori pe zi, acum putem să vorbim de maxim 5 donatori pe zi. Știu că în această perioadă vă confruntați cu o criză de sânge, este adevărat? Da, este adevărat, avem criză de sânge, mai ales la grupele negativ, cu RH negativ, dar în general este nevoie de sânge pentru orice grupă. Reprezentanții centrului au apelat pentru a face cunoscută situația la toate mijloacele posibile de comunicare, însă în zadar. Pentru a ajuta la ridicarea mediei zilnice de donatori, medicii de la centrul Giurgiu merg cu mașinile personale în județ pentru a veni în întâmpinarea celor care vor să doneze sânge. Ne deplasăm și în județ, mai greu în ultima perioadă, pentru că nu mai avem un mijloc de transport al centrului, ne deplasăm cu mașinile personale. Nici în județ nu sunt foarte mulți, însă încercăm prin aceste deplasări să creștem colecta lunară. Astăzi, de exemplu, echipa unde este plecată? Astăzi echipa este plecată la Comana. Potrivit reprezentanților Centrului de Transfuzii Giurgiu, cei care vin în prezent să doneze sunt donatorii permanenți care vin regulat. De asemenea, reprezentanții centrului spun că nimeni nu conștientizează gravitatea problemei decât atunci când un apropiat al fiecăruia dintre noi se află în situația în care o pungă cu 400 de mililitri de sânge îi poate salva viața. Elevii giurgiuveni s-au întrecut astăzi în cunoștințe teoretice și practice în cadrul concursului Prietenii Pompierilor. Competiția, care a devenit deja o tradiție, s-a desfășurat pe stadionul Dunărea din municipiu și a fost organizată de ISU Giurgiu în parteneriat cu Inspectoratul Școlar Județean. Peste 70 de elevi de la 7 unități școlare, atât din municipiu cât și din județ, au participat astăzi la concursul Prietenii Pompierilor faza județeană. Competiția s-a desfășurat pe stadionul Dunărea din municipiu și a fost organizată de Inspectoratul Școlar Giurgiu cu sprijinul Inspectoratului pentru Situații de Urgență Vlașca al județului Giurgiu. La această competiție participă 7 echipe formate din 10 elevi, echipaje constituite din băieți, fete sau mixte. Anul acesta la competiție participă Școala Gimnazială Academician Marin Voiculescu, Școala Gimnazială Mihai Eminescu, Școala Gimnazială Putineiu, Școala Gimnazială Daia, Școala Gimnazială Sfântul Gheorghe, Școala Gimnazială din localitatea Izvoarele și Școala Gimnazială numărul 7 Giurgiu. Concursul a constat în 3 probe, una teoretică, pista de îndemânare peste obstacole și ștafeta de 400 de metri cu obstacole. În acest sens, elevii au fost testați în ceea ce privește cunoștințele pe care le au în domeniul situațiilor de urgență, precum și a abilităților tehnico-aplicative și sportive. Ia,
Manifestarea educativă a reușit să atragă în fiecare an un număr mare de participanți, elevii comportându-se de fiecare dată ca niște pompieri adevărați. Cum ți s-a părut proba? Destul de grea, dar am reușit să scoatem un timp bun. Ce timp ați scos? 1:60. Și cum credeți că va fi? Veți fi premiat? Să sperăm, noi încercăm. Ați mai participat în alți ani? Da, acum 2 ani, cel puțin și eu. Ce ați făcut? Am luat locul 3. Cam grele, dar sperăm să câștigăm. Ați mai participat? Da, acum 2 ani, cred. Concursul are un caracter educativ și are ca scop promovarea atitudinilor și comportamentelor corespunzătoare în rândul elevilor. De 10 de ani, locuitorii unei zone uitate în timp și de autoritățile locale, giurgiuvenii din strada Linia Videle, Intrarea Videle și Ulița Vidra s-au săturat de praf, noroi și apa care le inundă curțile după fiecare ploaie. Cetățeni care plătesc taxe și impozite, întocmai precum concitadinii lor, își doresc rezolvarea situației și intrarea în lumea civilizată. Pentru cetățenii giurgiuveni, locuitori ai unui cartier în care sunt incluse strada Videle, intrarea Videle și ulița Vidra, praful drumurilor nu dispare decât în zilele ploioase sau de iarnă, când locul lui este luat de noroaiele prin care se trece numai cu cizmele. Bălțile, care persistă pe drumurile fără trotoare, chiar și la zile bune de la ultima repriză de ploaie, completează nemulțumirile giurgiuvenilor sătui de vechile promisiuni ale municipalității și ale actualului edilșef. Sunt copii în cartier aici. Cum vă descurcați când e vreme rea ca să-i duceți și să-i aduceți de la școală? Cu bicicleta îi punem pungi, cu cizme de cauciuc punem peste încălțăminte punguțe, cum din ce în ce mai greu, foarte greu. Eu am copil la școală numărul 8, în clasa 5-a și mereu așa îl duc cu bicicleta, îl duc până la calea ferată. E păcat de șoseaua asta, dar atâția ani de zile trăia asfaltată după timpul lui Ceaușescu. Facă cum a făcut pe Alexandria acolo. A făcut frumos, a și mărit șoseaua, a tăiat pomi, a tăiat tot, a făcut ca lumea acolo. Ce drag să mergi pe acolo. Sunt multe, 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 multe probleme care ne confruntăm cu ele și nu se rezolvă. Numai promisiuni, promisiuni, promisiuni. Vedeți noi asta care e situația. Concret ce v-ați dori? Să fie cât de cât, să putem să ieșim și noi normal, să nu mai ieșim până noroaie, până pietre, uitați cum e. Unul dintre locuitorii zonei spune clar ce se dorește în cartier. Personal de la domnul primar, de la fostul primar, n-am cerut niciodată nimic, decât am cerut să ne dea o mână de ajutor să asfaltăm această stradă. Această stradă, linia Videle, care iese de aici 50 de copii, sunt care ies, merg la școală zilnic, sunt oameni care au mașini și s-au format mașinele, plătește atâția bani, iar noi un răspuns, niciodată n-am avut un răspuns sigur. Oamenii din zonă se plâng de faptul că apa de la ploaiele intră în curți, inundând gospodăriile. La mine în curte vine în permanență. Uitați-vă ce este acolo după asta, toată apa vine la mine în curte de aici de afară. Pe ulița Vidra lucrurile nu stau deloc diferit când vine vorba de nemulțumirile celor care locuiesc aici. Noroiul care este când plouă să face 2,5 de metru băltoacele de apă. Nu te-a să prie pe casă stropii și peste tot și garduri. Noroi carabalamc. Plouă să strige apa aici și de când a făcut canalul astea, nu le-a făcut ca lumea, așa. Am mai umblat a doua ori, dar am născă de la început, așa că... Plătitori de taxe și impozite, giurgiuvenii s-au săturat de promisiuni, nu mai vor să fie mințiți și solicită rezolvarea situației în care se află de atâția ani. Dar să nu mai fim mințiți, să nu mai ziceți așteptați, așteptați, nu mai vreți să așteptăm. Deci nu condamn pe nimeni. Fiecare au fost lăsate găuri, cum s-au spus, n-au fost bani suficienți, dar o portiță și pentru noi se găsea totdeauna, să știți. O portiță totdeauna a fost lăsată și pentru noi. Dar noi am fost luați de râdere. Suntem cetățeni ai acestui oraș, avem dreptul de pline, plătim taxe, impozite ca fiecare. Tinerii care termină acum liceul sau facultatea au la dispoziție 60 de zile să se înscrie în baza de date a Agenției Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă. După ce intră în evidențele agenției, tinerii care nu se angajează și nici nu se înscriu la o nouă formă de învățământ primesc timp de 6 luni indemnizație de șomaj în valoare de 250 de lei.
Absolvenții promoției 2016 care doresc sprijin pentru găsirea unui loc de muncă se pot înregistra la Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă Giurgiu. După înregistrare, absolvenții au parte gratuit de informare, orientare și consiliere profesională pentru găsirea unui loc de muncă, de programe de formare profesională în meserii căutate pe piața muncii, dar și de drepturi de protecție socială. Mai precis, dacă sunt în evidențele AJOFM, tinerii care nu se angajează în 2 luni de la absolvire și nici nu se înscriu la o nouă formă de învățământ, primesc timp de 6 luni indemnizație de șomaj în valoare de 250 de lei. În vederea stabilirii dreptului la indemnizație de șomaj, absolvenții diferitelor forme de învățământ din promoția acestui an, care domiciliază în județul Giurgiu, trebuie să se prezinte la sediul AJOFM Giurgiu în termenul legal pentru a fi înregistrați ca persoane căutarea unui loc de muncă. Termenul de 60 de zile de la data de absolvirii este termen de decătere din drepturi. Respectiv, dacă absolvenții nu se prezintă în acest interval de 60 de zile de la absolvire, ei au dreptul să se înregistreze ca persoane aflate în căutarea unui loc de muncă și să beneficieze de serviciile oferite de agenție, dar nu vor mai avea dreptul să beneficieze și de indemnizație de șomaj. Pentru a se înregistra în baza de date a AJOFM Giurgiu, tinerii trebuie să prezinte cartea de identitate, act de studii sau adeverință în original și copie, certificat de naștere în original și copie, certificat de căsătorie dacă este cazul, adeverință medicală cu mențiunea apt pentru muncă, adeverință eliberată de administrația financiară din care să rezulte venitul realizat. Inspectorii Direcției Sanitar-Veterinare Giurgiu au verificat împreună cu polițiștii Serviciului Economic transporturile de produse de origine non-animală. Verificările au fost efectuate la intrarea în țară prin punctul de trecere al frontierei Giurgiu. Potrivit Direcției Sanitar-Veterinare, transporturile au corespuns din punct de vedere al legislației. În urma unei solicitări venite din partea Poliției Române la nivelul Autorității Naționale Sanitar-Veterinare, Direcțiile Județene Veterinare pentru Siguranța Alimentelor au participat la controlele efectuate în sistem integrat la transporturile de produse de origine non-animală. În cadrul acestora au fost verificate camioanele cu legume și fructe ce au ca țară de origine Turcia. Am avut o solicitare la nivel de autoritate, dar în schimb s-a răsfrânt asupra noastră la nivel de județ, pentru că suntem la graniță cu Bulgarii și poliția a avut o acțiune prin care se controleze mijloace de transport care transportă produse non-animale și, bineînțeles, și animale. La un moment dat, când a fost cazul, am luat chiar măsuri. Pe non-animal s-a insistat cel mai tare pe utilajele acestea de transport până la 3,5 tone. În această perioadă, deci în acest control făcut în tandem cu poliția, nu s-au găsit, din punctul nostru de vedere, mă refer, poate din punctul dânșilor de vedere, probabil că ar fi și alte nereguli, pe chestii financiare sau mai știu eu cum, dar din punctul nostru de vedere sanitar-veterinar nu am avut nereguli. Potrivit medicului Fănel Mitran, verificările la Giurgiu au fost efectuate la nivel de documente și nu au fost prelevate probe, pentru că legislația în vigoare prevede că prelevarea probelor se efectuează la destinație, iar în acest caz județul Giurgiu este doar tranzitat. Controlele la frontieră au fost dispuse și de Ministrul Agriculturii la începutul acestui an. Magazinele care acceptă plata cu cardul vor fi obligate să elibereze avansuri de maximum 200 de lei. Deputații au adoptat marți o lege care prevede obligația magazinelor cu cifra de afaceri de 10.000 de euro, care acceptă plata cu carduri de debit sau credit și să elibereze avansuri în numerar, tranzacția fiind asimilată retragerii de bani din bancomat. Furnizorii de servicii de utilitate publică și instituțiile publice au obligația de a avea POS-uri potrivit proiectului de lege pentru completarea ordonanței de urgență a Guvernului numărul 193 din 2002 privind introducerea sistemelor moderne de plată. Operatorii economici, furnizori de servicii de utilitate publică, precum și instituțiile publice, inclusiv cele care încasează impozite, taxe, amenzi, dobânzi, penalități de întârziere, penalități și alte obligații de plată, sunt obligați să accepte încasări și prin intermediul cardului
cardurilor de debit și al cardurilor de credit. Totodată, cifra de afaceri pentru firmele care desfășoară comerț cu amănântul și care vor fi obligate să accepte plata prin card scade de la 100.000 la 10.000 de euro. În forma adoptată de Camera Deputaților, instituțiile emitente și acceptante vor întreprinde toate măsurile necesare de implementare a sistemului de acordare pentru utilizatorii de carduri, de avansuri în numerar la terminale de plată, odată cu achiziția de bunuri și sau servicii. De asemenea, magazinele vor fi obligate să acorde avansuri de numerar care nu pot depăși 200 de lei și trebuie evidențiat distinct pe bonul fiscal. Acestea vor afișa la locul vizibil semnul privind acordarea acestui serviciu, precum și informații privind costurile serviciului. Avansul prevăzut va fi evidențiat distinct pe bonul fiscal și nu poate depăși suma de 200 de lei. Tranzacțiile privind avansul în numerar se asimilează retragerii de numerar din bancomat, iar comisioanele aferente tranzacțiilor se vor stabili conform contractelor în vigoare între părți. Comercianții pot percepe de la titularul cardului o sumă care nu poate depăși 1% din valoarea avansului acordat, pentru a da posibilitatea comerciantului de a dispune de numerar și pentru alte operațiuni, restul de plată, susțin aleșii. Abaterile de la prevederile legii se sancționează cu amenzi de la 5.000 la 50.000 de lei. Și-a petrecut copilăria în Normandia, unde s-a și născut pe 11 mai 1978. Frumusețea extraordinară și norocul au făcut ca Letizia Casta să devină o celebritate mondială. Supermodel de primă pagina a unor reviste de specialitate, Letizia debutează ca actriță în 1999, iar 13 ani mai târziu se află printre membrii juriului Festivalului de Film de la Veneția. Două frumusețe incontestabilă, răpitoarea franțuzoaică, Letizia Casta, nu avea nevoie decât de noroc pentru ca viața să-i ofere o carieră de succes. Născută pe 11 mai 1978 în Normandia, unde își petrece copilăria, Letiziei îi se oferă încă de la 15 ani șansa întâlnirii cu fotograful unei agenții de manechine, Frederic Creusot. De aici, până la selectarea ca manechin de către chiar patronul agenției reprezentate prin Creusot, nu a mai fost mult, cum nici apariția franțuzoaicei pe coperțile unor populare reviste de modeling nu a întârziat. Podiumurile de modă n-au nici ele prea mult de așteptat celebra franțuzoaică, în opinia unora, cea mai sexy femeie în 2001. Supermodel celebru, Letizia debutează ca actor pe micile ecrane în 1999. Devine partener pentru conaționali celebri precum Gérard Depardieu și își trece în propria filmografie titlurile unor producții pentru marile ecrane precum Gitano, La Bicyclette Bleue, La Rue de Plaisir sau Arbitrage. Rolul lui Brigitte Bardot, interpretat în 2009 de către Letizia Casta în Gainsbourg, Vie eroic, îi aduce artistei născută în Normandia o nominalizare la premiile César și 3 ani mai târziu celebrul manechin devenit și actor al teatrului Antoine din Paris se află printre membrii juriului Festivalului de Film de la Veneția. Acum să urmărim un buletin informativ dedicat alegerilor locale din 5 iunie.
aseară, candidatul PNL la primăria Giurgiu, Nicolae Florian, s-a întâlnit cu cetățenii din cartierul Obor. Locuitorii din zonă își doresc condiții decente de trai, pentru că dintotdeauna s-au confruntat cu aceleași probleme. Străzi neasfaltate și pline de noroi în zilele ploioase, lipsa trotuarelor suplinită de abundența boschieților, zone fără canalizare și case fără apă. Campania electorală se află încă la început, dar candidații giurgiuveni profită din plin de dreptul legal de a se întâlni cu cetățenii municipiului pentru a le cunoaște problemele și așteptările. Aseară, candidatul PNL la primăria Giurgiu, Florian Nicolae, însoțit de alți candidați ai PNL la Consiliul Local Municipal Giurgiu, de staful său de campanie și de mulți susținători, s-au întâlnit cu locuitorii din cartierul Obor, respectiv cu cei de pe străzile Pictor Grigorescu și Pictor Andreescu, strada și intrarea Dâmboviței, strada și ulița Cărămii Darinoi, strada Videle și ulița Vitra. A fost o întâlnire interesantă, mai ales că locuitorii din zonă s-au confruntat întotdeauna cu aceleași probleme. Străzi neasfaltate și pline de noroi în zilele ploioase, lipsa trotuarelor, suplinită de abundența boschieților, zone fără canalizare și case fără apă. Vreau să vă mulțumesc pentru toată încrederea acordată și pentru susținere. Ei au vorbit mai încet, eu o să vorbesc mai tare, pentru că trebuie să ne auzim și să comunicăm, să avem un dialog permanent. Echipa pe care o propun eu domniilor voastre este o echipă foarte bună. Este o echipă formată din oameni care au demonstrat că se poate, au promovat foarte mult profesionalismul, sunt oameni cu experiență și cu acolo unde sunt coordonatori de mari proiecte. Eu sunt alături de domniile lor. Le mulțumesc că au contribuit alături de mine și de dumneavoastră pentru realizarea programului politic pentru o bună administrare a orașului Giurgiu. Unde ne orientăm? Spre creșterea nivelului de trai al populației și spre dezvoltarea economică a orașului. Așa putem să rezolvăm problemele oamenilor. Suntem într-o zonă în care ulițele trebuie să le transformăm în străzi, în care oamenii trebuie să aibă servicii, oamenii trebuie să aibă un loc de muncă, să eliminăm tristețea de pe chipurile noastre și să avem o administrație care să țină la toți. Până acum, actuala primărie, conducerea primăriei, a ratat șansa de a demonstra oamenilor, de a demonstra giurgiuvenilor că ei pot să reprezinte soluția. Aș vrea să vă spun că din echipa noastră fac parte oameni cu o experiență deosebită, profesioniști de succes. Aici mă refer la pilotul de aviație, comandantul de navă, Adrian Anghelescu. Mă refer la medicii Ladislau Pic și la Micu Sorel. Mă refer la profesorii Adelina Sârbu, Alina Meclea. Mă refer la oameni de afaceri, la Mihai Matei, da, cu respectabila soția domniei sale, care este un liberal de-al nostru din familie, nu? Vorbesc de Mirela Matei. Vorbesc de medicul veterinar Cătălin Funieru. Vorbesc de directorul de la IRE, Gigi Bușcu. Nu în ultimul rând vorbesc de George Țigănilă, de-aia l-am lăsat pe el la sfârșit, pentru că el este reprezentantul dumneavoastră, un om serios, un om care sare pentru oameni și asta de fapt ne interesează. Mi-e rușine, pe cuvântul meu de onoare, că mi-este rușine față de toți oamenii de la marginea orașului, care plătesc și sunt contribuabili la fel ca și mine. Eu îmi cer scuze în numele tuturor edililor și a consilierilor care s-au perindat de-a lungul timpului la primărie. Bineînțeles, eu mă simt rușinat. M-ați înțeles? Cum mă simt rușinat și când mă așez la coadă la farmacie și văd oameni după compensate și li se termină și eu din spate, având bani, cumpăr și mă uit în ochii lor și mi-e rușine. Așa simt și aici. De ce să mă bucur eu de toate bunurile unui edificiu urbanistic normal și modern și iar dumneavoastră nu? Și mă refer, cred că și la copiii dumneavoastră. Că, virgulă, cum cresc copiii, o să crească în intrigă, în ură și o să aibă boală pe cei din centru și așa mai departe. Și nu o să ajungem niciodată. Copiii ajung la școală, da? Plin de noroi. Deci îi duc cizma. Cu ce sunt ei mai vinovați? La colț
față de copiii care stau în centru. Au promis că când au fost acolo, ne-am dus, au promis că se va face, va pune piatră, va face. Și s-au dus, s-au trecut, în timpul alegerilor, am înțeles, s-au bucurat oamenii. Ba la bani, ba la găleți, ba nu știu ce. Nu, noi vrem decât străzile să ni se facă cum trebuie. Vă dau cuvântul meu de onoare că nu vă pot oferi decât cinste, onoare și optimism. Așteptam de 20 de ani. Denuta, dar nu e nicio problemă. Uitați-vă ce bălălăuri, ce dracul este aici. Eu așa timpul, proaște și ce vrei dumneavoastră să spuneți. Trebuie să stau cu gura pe vecini și bună ziua, nu mai dă că de cele fac observații să pună gunoiul unde trebuie, la poartă, că vine de două ori pe săptămână gunoiul. Îl aruncă tot timpul aici și eu m-am săturat, nu știu ce să mai fac. Vă spun eu ce trebuie să faceți. Ce să facem? Trebuie să faceți în felul următor, adresă la primărie. Chiar dacă ați făcut-o, mai trebuie să mai faceți, pentru că acum primarul ăsta care a ratat șansa să mai rămână odată primar, să fie votat, va fi înlocuit de, și consiliul local va fi înlocuit de alt consiliu, alt consilier. Uite, George are șansă să ajungă consiliul local. A fost cu mine! Sigur, a fost cu mine! Doctorul Pic, uitați, avem aici pe mai mulți inși, da, colegii tăi. A fost cu mine când am făcut. Cătălin Funieru. Câini fără stăpână aveți aici? Adrian, Adrian, foarte mult. Avem 50 de câini. Matei. Ia auzi, Cătălin. Copiii nu pot să joace. Eu m-am jucat pe rampa de gunoi, copiii mei pe rampa de gunoi, nepoții mei pe rampa de gunoi. Când să ne jucăm când pe rampa de gunoi? Sătucul ăsta deci aici, eu am 56 de ani. M-am născut pe rampa de gunoi, am să mor pe rampa de gunoi. E normal așa ceva? Așa se numește stradă. Dar vă dați seama cum arată o stradă în municipiul Giurgiu. Vă rog să filmați dumneavoastră și nu numai ce. Și acești oameni sunt și ei plătitori de taxe și impozite, să știți. Plătește taxe și impozite exact ca cetățeanul din centru. Păi, nu se poate așa ceva. Vă dați seama dacă noi putem să trăim în halul ăsta? Nu prindeți pește? Da, da. Lasă-te la, la pește aici, nu se poate? Aici e mai mic. Locuiește aici adânc. Ia uitați-vă. Duce nepoțelul la școală. Încălzatul 5 la ce este la bazin? Da. Candidatul PNL la primăria Giurgiu, Florian Nicolae, s-a deplasat mai departe pe străzile cartierului Obor, în dorința de a cunoaște cât mai bine doleanțele locuitorilor. Pe ulița Vidra și strada Videle au întâlnit, ca peste tot, locuitori nemulțumiți și dezamăgiți, care aproape nu mai au puterea să spere în mai bine. Ia uite ce spune unchi, la parcul ăsta de aici. Spune-ne ce ai zis tu că faci la parcul ăsta. Eu, personal, mi-au angajament în fața la toată comunitatea de aici, că voi face un parc numai și numai cu lemn, băncuțe și pe stânga și pe dreapta, mese de tenis. Ia uite tu acolo, e frumos nu, acolo. Nu, nu se joace copilul la fotbal. Dar nu uite tu, mă, ca să vă spun de ce. Aici este un magazin alimentar și în fața magazinului alimentar deci, nu se poate să fie eleșteu de pește. Păi pe unde trăim oameni buni? Pe majoritatea străzilor pe care candidații PNL au fost în cartierul Obor, acestea au fost înălțate cu pietriș pus de-a lungul anilor de mai multe ori, așa încât nivelul curților a rămas mult mai jos și după ploi curțile oamenilor se inundă. Și de la curțile de aici, n-ai scurgere așa să nu rămână apă în curte?
unde să duc apă? Dar mă rog, aici poți să faci un instalator. Păi da, să fac un instalator. Treaba e că acum e bine că... Când ești femeie singură, nu prea vreau. Nu, că mă pune să pune de cu să spun acolo. Dar acolo, că răzi noi, ne punem. Mă rog, să mă rog, să nu stați acasă în ziua aia. Nu, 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 nu. Intrarea pe strada Pictor Andreescu a mai adus parcă o undă de civilizație, dar asta nu înseamnă că locuitorii nu își doresc mai mult. Parohia Sfântul Ștefan, așezată pe strada Pictor Andreescu, este o parohie dorită de enoriașii din zonă și de mine și de părintele Buvnea, părintele tânăr, Buvnea Bogdan. Sunt deosebit de mulțumit pentru faptul că am identificat soluții alături de Consiliul Județean Giurgiu și de Episcopia Giurgiu cu privire la pentru ridicarea acestei parohii, acestei sfinte biserici. Este o biserică construită pe terenul donat de prietenul meu de facultate, Ștefan Guțu, care are proprietatea lângă Sfânta Biserică. Sunt mulțumit că și eu am putut să particip alături de ceilalți enoriași din zonă la lobby, am făcut lobby pentru construcția acestei sfinte biserici. Eu consider că dacă nu era părintele Buvnea și dacă nu era Ștefan Guțu și dacă eu nu eram, această biserică nu se construia într-un timp așa de scurt. Sunt mândru, sunt onorat și de asta am povestit tuturor cetățenilor din zonă că și eu am contribuit la realizarea acestui sfânt lăcaș ortodox, parohia Sfântul Ștefan de pe strada Pictor Andreescu. Întâlnirea candidaților PNL a continuat cu încercarea de identificare a problemelor din zona Anele-Obor și de pe străzile lăturalnice, acolo unde stau una lângă alta două lumi foarte diferite. Gata, mă, te pui jos, ai obosit și tu. Da locul, domnule. Aolo, să trăiți. Ce faci, te-ai băgat la partid, să trăiești. Domnul Floricheliu, un om foarte frumos, să cade, domnul doctor Tonafer mi-a făcut bine. Datorită domnul Floricheliu, m-ați băgat la spital de mamă. Făcut bine. Să fiți sănătoși, vă, fraților. Rămâneți cu bine. Mai sunt 25 de zile. Dacă în astea 25 de zile nu ne schimbă cineva mințile că o să înceapă, aruncă ăștia tot felul de nebunii pe piață, e bine să le verificați. Că eu nu le-am zis, eu nu m-am dus la oameni să le spun cât de nepricepuți sunt. Noi vă dorim multă sănătate și venim, să ce faci, bă, tu pentru oraș? Și orașul trebuie să spună, uite, asta fac pentru oraș. În primul rând, oamenii doresc de la noua primărie, noua administrație, noul consiliu local, noul primar, doresc locuri de muncă, doresc un oraș mai curat, un oraș mai sigur și mai prosper. De asemenea, doresc ridicarea standardului de viață, pentru că au ajuns într-un nivel destul de grav de sărăcie și de tristețe. Orașul nostru este plin de oameni harnici, decât că nu au posibilitate să muncească, nu au posibilitate să-și exprime munca, pentru că meseriile lor sunt deja pe cale de dispariție. Și atunci trebuie, împreună cu primăria, cu celelalte autorități, cu personal de specialitate de la primărie, trebuie să identificăm oportunități pentru crearea de noi locuri de muncă, oportunități pentru atragerea de noi investiții, noi investitori serioși, oportunități pentru atragerea de proiecte europene destul de bune pentru orașul nostru și adaptate, adecvate nevoilor noastre. Cum va fi vremea mâine la Giurgiu, aflăm din rubrica Meteo.
Joi, instabilitatea atmosferică se accentuează treptat după orele amiezii și se va manifesta prin înorări, averse frecvente, descărcări electrice, intensificări de scurtă durată ale vântului și izolat căderi de grindină. La început, în regiunile din jumătatea de vest, iar seara se vor extinde treptat și în restul țării. Cantitățile de apă izolat pot fi însemnate. Temperaturile maxime vor fi cuprinse între 16 și 24 de grade, cu cele mai ridicate valori în nordul țării. Norii se înmulțesc și în Giurgiu, mai ales spre seară, când vor cădea averse cu tunete, fulgere și vânt. Ziua începe cu 10-12 grade, iar la amiază ajungem la 21-22 de grade. În județul Giurgiu se vor înregistra 21 de grade la Bolintin Vale, Mihăilești, Ghimpații, Zvoarele, Hotarele și Comana și 22 de grade Celsius la Giurgiu. Vântul va sufla cu viteză de 8 km pe oră din direcția nord-est. Presiunea atmosferică va fi de 761 mm, coloană de mercur, iar umiditatea de 75%. Apele Dunării sunt în creștere cu 2-12 cm, cota probabilă fiind 387 cm. Doamnelor și domnilor, jurnalul TV Giurgiu se oprește aici. Eu sunt Florentina Ciobanu, vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc să rămâneți alături de programele TV Giurgiu.